zeci de ani, aproape 33 de ani, port un instrument ca și acesta și laud pe Domnul. Chiar dacă am obosit, m-a ridicat din nou Domnul, pentru că nu e ușor să porți o greutate de 15 kg, să cânți în fața mulțimii cum sunteți voi, să lauzi pe Domnul cu toată inima ta. Dar știu, îmi va răsplăti Domnul. Cred din toată inima că își va veni vremea când mâna Lui, când dragostea Lui, când prezența Lui o simți acolo în cer. Aici simțim într-o parte, dar vom simți de plin în cer când ne vom întâlni cu Cel care ne-a promis, care îl laud din toată inima mea și din tot sufletul meu. Pe El îl laud, nu laud înălțarea mea și faima mea. Sunt un simplu cântăreț, dar îl laud din toată inima mea și din tot sufletul meu. Amin. Este o cântare veche în care doresc să laud pe Iisus Hristos din toată inima mea. Ca văduva săracă din Sarepta, ce curge uneori în viața ta, când scade unde lemnul și făina, atunci ți-e încercată credința. Chiar dacă plânsul ți-e mai des pe cale, și n-ai primit răspuns în viața ta, te roagă ca Ilia 7-a oară și vei primi răspuns netârzia. Te îngrijora nici când fia lui cale, roagă-te mereu ca să ai răbdare. Atunci când încercarea ți este mare, se vede ce ai tu din Dumnezeu. Chiar de caz o clipă disperare, El nu te lasă singur, ești a Lui. Nu te îngrijora când pe-a Lui cale, nu te îngrijora. Când fia lui cale, nu
de valurile vieții. Încredințează soarta mâna sfântă, e Biblia încercărilor divini, că cel ce este mai presus de stele, în cer și pe pământ de suveran. Nu te îngrijora, nu te îngrijora, nici când ea lui cale, roagă-te mereu ca să ai răbdare. Nu te îngrijora de valurile vieții, căci curând apar ca zorii dimineții. Tot o biserică cântăm, nu te îngrijora când pe-a lui cală, nu te îngrijora când pe ea lui cale, roagă-te mereu ca să ai răbdare, roagă-te mereu ca să ai răbdare. Nu te îngrijora de valurile vieții, căci curând apar zorile dimineții. Amin. Dumnezeu să vă binecuvânteze.